Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea în ce situație vă aflați cu persoana voastră și ce minciuni vor ieși la suprafață din partea persoanei voastre. Această etalare va fi potrivită pentru voi atât cât dacă sunteți într-o relație, dar și dacă întrebați despre foști și aveți intuiția, simțiți voi că această persoană a spus niște minciuni. Unii dintre voi este posibil să fi și descoperit o parte din minciuni, dar vreți să vedeți dacă această persoană mai are lucruri de descoperit și aproximativ cam când se va întâmpla acest lucru. Vom avea 3 variante. Varianta numărul 1 va fi îngerașul roșu, cea de-a doua variantă va fi cel roz, iar cea de-a treia cel alb. Am să vă rog să rămâneți cu câte o variantă per persoană. Puteți să verificați astfel pentru mai multe persoane și să trecem la treabă. Să vedem. Am să pun îngerașul așa, ca să nu ne încurce. Să vedem ce știați voi până acum despre această persoană. Care sunt minciunile efective care vor ieși la suprafață? Interesant. Și care este adevărul gol-goluț despre această persoană, în modul în care este, cum acționează și așa mai departe. Și ca și timp, ca să știm cam în cât timp, da? Vom vedea durata maximă în cât ar trebui să iasă la iveală aceste lucruri pentru persoana voastră. Vom lua 3 cărți și de aici iarăși veți alege. Varianta 1, varianta 2 și varianta 3. Am să vă rog să puneți aici pe pauză și să mai alegeți odată o variantă dintre acestea 3. Ce am să citesc aici va fi valabil pentru toată lumea, dar ce va fi aici este pentru fiecare cu cartea sa, ca să știe fiecare cam cât are de așteptat. Deci, pentru cei care ați ales varianta 1, voi ar trebui să aflați lucrurile în termen de 10 săptămâni maxim. Pentru unii dintre voi, eu aș zice că ar fi până în data de 10 decembrie chiar, dar am zis, hai să zicem o perioadă maximă. Pentru voi, sâmbătă, deci să fie măcar 7 zile din momentul în care voi urmăriți acest videoclip. Deci dacă voi urmăriți, să zicem, într-o duminică, nu sâmbăta următoare, ci cealaltă, ca să știți exact cum să vă așteptați. Și apoi, aici poate să dureze mai mult, până la 1 an de zile. Bun. Acum, revenind la ale noastre. Ce știți voi despre această persoană? Păi, din ce observ aici, voi vedeți că această persoană este destul de stresată. Această persoană are destul de multe presiuni. Este o persoană profund mentală. O persoană care nu neapărat se lasă deschisă emoțional și nu exprimă foarte mult din ceea ce simte. Aici, voi trăiți un pic cu impresia că această persoană este un pic cam victimă, a avut ghinion, destinul a fost nedrept cu această persoană și nu neapărat se vede ca și cum această persoană ar duce destul de bine mental și emoțional.
Ce vreau eu să vă transmit aici este că această persoană, da, într-adevăr, are tendința de a se victimiza destul de mult, dar asta nu înseamnă neapărat că situația este atât de brutală și de rea pentru această persoană și de grea precum vrea să vă demonstreze vouă. Atenție foarte mare, pentru că această persoană, eu o văd să fie destul de calculată, destul de rece. Dacă voi aveți senzația că această persoană are sentimente foarte profunde pentru voi, că această persoană dorește să se implice într-o relație pe termen lung cu voi, trebuie să vă zic că acest lucru este posibil, dar doar în cazul în care cumva situația voastră financiară ajută această persoană, în sensul în care, să zicem că voi, nu știu, aveți niște venituri financiare mai mari sub o formă sau alta decât această persoană, sau voi aveți o casă mai mare sau o casă mai frumoasă sau ceva de această natură, atunci da, vă puteți aștepta ca această persoană să încerce să se implice într-o relație cu voi, dar emoțional încă este discutabil, pentru că eu nu am cărți de emoții față de voi din partea acestei persoane, dar altfel eu această persoană nu o văd cu interese foarte mari pentru a clădi ceva alături de voi. Ce vrea să clădească această persoană cu voi ține strict de partea materială, strict de confort, strict de siguranță. Atâta timp cât această persoană consideră că nu mai are nevoie de voi și că este la fel ori că sunteți voi în viața sa, ori că nu, această persoană are tendința de a dispărea. Aș vrea să vă atrag atenția încă o dată asupra faptului că această persoană poate părea de foarte multe ori că este ca și cum cineva sau niște forțe nevăzute împing această persoană și o fac în așa fel încât să aibă tot felul de eșecuri, tot felul de pierderi, o fac să sufere și vai ce victimă este această persoană. Deși eu sincer nu aș vedea că e atât de victimă. Ce minciuni vor ieși la suprafață în legătură cu această persoană, în primul rând ar fi faptul că această persoană are un interes romantic față de o altă persoană. Poate să fie o persoană din zodie de apă, pentru că văd de două reprezentanți oracului și de asemenea mai văd o zodie de Gemeni și de Capricorn. Aș vrea să vă atrag atenția asupra faptului că această conexiune nu-mi pare neapărat nouă, este mai degrabă o conexiune cu o persoană care nu este neapărat foarte aproape de această persoană. Deci comunicarea lor se face în principal online. Există într-adevăr vizite, se vizitează, aici cred că sunt drumuri cu mașină și atenție foarte mare pentru că aceste persoane nu se văd des, dar se frecventează continuu. Deci dacă voi ați ales această variantă, îmi pare rău, dar în viața persoanei voastre mai este încă cineva. Și persoana voastră știe că trebuie să aleagă, dar cam evită acest lucru. Dinamica dintre ei este foarte toxică, avem îndrăgostiții și diavolul, aici pot de asemenea să fie nu doar contracte karmice, dar aici poate să fie și o conexiune de suflet geamăn și atunci această persoană să aibă tendința să nu renunțe la cealaltă persoană. Dacă vreți să vă dați seama cam cine ar putea fi terța persoană, mie îmi pare mai degrabă o persoană cu tenul închis la culoare, sau mai bine zis, cu tenul opus față de persoana voastră. Deci dacă persoana voastră este blondă cu ten deschis, persoana aceasta va fi o persoană cu ten mai închis și atenție foarte mare pentru că această persoană poate să aibă o rețea de socializare foarte mare, poate să fie destul de urmărită, o persoană destul de populară, o persoană destul de apreciată în general. Persoana voastră are sentimente pentru acea persoană. Asta e problema aici. Și este ca și cum încearcă să țină de acea conexiune pentru că mai degrabă se simte conectată persoana voastră la aceea. Care este adevărul despre această persoană? Păi această persoană trăiește în trecut. Nu poate să se bucure de ceea ce are. Chiar dacă voi puteți oferi o relație mai sănătoasă, mai normală, mai bună, mai multă iubire, mai multă atenție, această persoană tot va avea tendința să se întoarcă la acea persoană de la distanță pe care eu o văd. Cu regina de bâte și pajul de cupe vreau să vă atrag atenția asupra faptului că eu m-aș mira ca voi să nu aflați de cealaltă persoană și să nu
îi spuneți vreo câteva acestei persoane. Problema este că această persoană va regreta când va fi prea târziu, când voi veți decide că există altceva mai bun pentru voi. Și în momentul în care această persoană va conștientiza că a făcut o gafă, nu va mai avea tupeu să vă abordeze. Deci aici lucrurile mie îmi par că între voi și persoana voastră, dacă nu s-au încheiat deja, se încheie foarte curând, pentru că această persoană nu vrea să renunțe la persoana ce este toxică și vrea să continue cu ea, iar din cauza aceasta și voi decideți să lăsați această persoană și să vă vedeți de viețile voastre, pentru că voi aveți foarte multe opțiuni, voi sunteți persoane atractive, persoane care, da, probabil voi considerați că nu sunteți persoanele care arată perfect, probabil voi vă focusați foarte mult pe defectele voastre, dar vreau să vă atrag atenția asupra faptului că asta nu înseamnă că nu arătați bine, asta nu înseamnă că alți oameni nu apreciază felul în care voi sunteți, felul în care voi vă comportați, felul în care arătați, felul în care vă îmbrăcați și așa mai departe. Cu 7 de cupe și roata norocului, aici mie mi se arată foarte clar că pentru voi urmează să apară o persoană nouă în viața voastră la scurt timp, de unde nici nu vă așteptați. O persoană cu care este posibil ca voi să fii comunicat la nivel de amiciție până acum, iar ca și zodii, aici putem avea Taur, Leu, Gemeni, Vărsător. Mai poate să fie și un Scorpion, dar pentru foarte puțini dintre voi. Deci, atenție foarte mare, pentru că aici secretele acestei persoane vor ieși la lumină și nu durează foarte mult decât pentru cei care au ales un an de acum încolo, dar pentru majoritatea dintre voi oricum va fi mult mai repede de atât. Deci, da. Fiți atenți, pentru că nu-mi place energia acestei persoane. Nu mi se pare că aici rămâneți împreună în momentul în care aflați adevărul, cei de la varianta numărul 3, că ați ales varianta numărul 3 la timp. Vreau să vă atrag atenția asupra faptului că voi oricum veți vedea acest lucru, dar pe rețelele de socializare, nu în sensul că voi țineți legătura cu persoana voastră, nu în sensul că mai aveți vreo treabă cu ea în punctul acela în care se află. Da? Deci atenție foarte mare. Bun, acum vom porni la drum cu etalarea numărul 2 și vom vedea cum percepeți voi această persoană. Mi se pare interesant că am avut și în etalarea trecută regele de spade, dar exact în aceeași poziție, dacă nu mă înșel. Și vom mai lua două, doar ca să facem o diferență aici. Ok. Minciunile care vor... Opa, ușor, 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 că aici s-ar putea să fie cam multe minciuni la cum au sărit cărțile. Sau s-au ficat. Vedem. Minciunile care vor ieși la suprafața în legătură cu această persoană. Pe bune. Aceeași poziție. Deci, dacă sunteți de la varianta numărul 1 și nu ați știut, sau ați pur și simplu ați oscilat între varianta 1 și 2, mergeți la varianta numărul 1, pentru că nu o să repet exact același lucru încă o dată. Da? Deci, ce o să văd aici diferit, o să menționez, dar dacă nu, o să știți că sunt foarte multe similitudini, mai ales la partea de finanțe și la interese, deci un pic de atenție acolo, da? Bun. Dar, acum, ca să nu fac aceeași etalare de 10 ori, o să mă ocup, să vă zic doar ce este specific pentru această etalare. În primul și în primul rând, vreau să vă atrag atenția asupra faptului că voi aici aveți senzația că persoana voastră este destul de relaxată.
Că ea are tot ceea ce își poate dori foarte ușor, fără să te pună niciun pic de efort în viață și că lucrurile în viața acestei persoane pur și simplu se așează de la sine. Că persoana este destul de detașată, persoana este destul de relaxată, nu se stresează, nu se agită, nu lucrează. Efectiv, este ca și cum viața acestei persoane vouă vi se pare a fi perfectă. Însă, desigur că nu e așa. Asta și unul la mână și doi la mână, aș vrea să vă atrag atenția asupra faptului că partea de stabilitate a acestei persoane, sincer, mie nu pare să vă fi zis persoana voastră. Și de ce zic asta? Pentru că persoana voastră mie mi este reprezentată ca un rege de spade. Regele de spade nu este o persoană care se laudă, nu este o persoană care vă spune clar tot ce face, cum face și așa mai departe. Nu este o persoană care să vrea să iasă în evidență cu ceva. Eventual, dacă această persoană v-a spus ceva, v-a spus o mică parte din viața ei, dar nu este ca și cum această persoană ar căuta să fie observată, să fie apreciată, să fie admirată într-un fel sau altul. Nu. Este o persoană destul de simplă. Este o persoană care poate purta pentru unii dintre voi foarte mult culoarea negru și poate să fie o persoană care să aprecieze costumele sau ținutele gândite de dinainte, lucrurile de această natură. Bun. La cum se vede, persoana voastră pare efectiv că are viața înainte, este foarte relaxată, nu se stresează, totul vine de la sine și această persoană depune foarte, foarte puțin efort. Dar ideea este că lucrurile nu par să fie așa. În primul rând, această persoană nu îmi pare că deține stabilitatea financiară pe care voi o considerați. Nu mi se pare că această persoană v-a spus vouă să, nu știu, să aveți niște așteptări în legătură cu veniturile sale și să vă fi spus clar că, adică, nu știu, și dacă v-a spus de niște venituri, v-a zis doar de o parte din venituri, nu v-a zis de toate veniturile sale, dar cumva voi aveți senzația că această persoană este mult mai sus din punct de vedere financiar și mult mai sigură decât este de fapt. De fapt, această persoană de regulă poate avea probleme de cash flow, în sensul în care pot fi foarte multe zile în care efectiv această persoană nu are absolut niciun ban în cont. Doar că nu este o persoană care se vaită, nu este o persoană care își plânge de milă, este o persoană care caută să muncească și să facă rost de bani, este o persoană în cazul căreia astăzi poate să aibă foarte mulți bani, mâine să nu aibă nimic, poi mâine iarăși foarte mulți bani, după iară nimic și tot așa să o țină. Fluxul de bani la această persoană este destul de fluctuant. Nu are o rezervă. Deci nu vorbim de o persoană care să aibă o rezervă, care în caz de situații negative știe pe ce pune mâna sau lucruri de această natură. Dar în schimb ce știe această persoană este să fie creativă. Este o persoană care poate să facă bani din nimic. Problema este că nu prea reușește să-i organizeze. Deci dacă voi vă găsiți într-o situație în care, nu știu, aveți nevoie de bani și îi cereți acestei persoane, această persoană nu prea o să vă dea întotdeauna, pentru că nu neapărat că nu și-ar dori să o facă, ci pentru că nu își poate organiza propriile finanțe și atunci trebuie să se asigure. Dar, în schimb, dacă îi cereți acestei persoane să vă ajute să câștigați mai mult, această persoană vă va da foarte multe idei, această persoană vă va fi alături și vă va da foarte multe sugestii despre cum ați putea să începeți o activitate pe cont propriu, ce ați putea face și lucruri de această natură. De asemenea, voi ați putea percepe această persoană că știe foarte clar ce vrea să facă cu viața sa, că are o carieră foarte bine definită. Pe când de partea acestei persoane se vede ca și cum nu știe dacă are sens să continue cu activitatea pe care o face sau nu. Această persoană se gândește la o reorientare în carieră, dar aici poate să nu știe exact direcția în care dorește să o ia sau să nu fie foarte sigură că ar trebui să renunțe de tot încă. Este totuși o persoană creativă și este o persoană care se poate descurca, este o persoană foarte diplomată și pe care vă puteți baza atunci când aveți nevoie că vă va da cele mai bune idei. Problema acestei persoane este strict organizarea și nu văd pe nimeni care să ajute această persoană să se organizeze. Voi, pe de altă parte, puteți fi persoane mult mai organizate, dar care nu aveți parte de aceeași creativitate pe care o are această persoană. De aceea, chimia voastră este destul de interesantă.
Încă un aspect ce mi-atrage atenția în această situație este că această persoană nu acceptă ajutorul. Deci dacă această persoană vine la voi și se va uite, am problema asta, și voi vă oferiți să ajutați această persoană, nu doar că nu acceptă, dar s-ar putea să se supere pe voi. Este o persoană care nu e vorba atât de mult de mândrie, cât pur și simplu vrea să demonstreze că poate, că se descurcă, știe că are această abilitate și în momentul în care cineva intervine peste voința acestei persoane, este ca și cum îi neagă această abilitate și această persoană nu suportă să-i se nege această abilitate de a se descurca în orice circunstanță. Este o persoană destul de impulsivă, este o persoană puternică, în mare parte știe cum să fie diplomată, dar nu reușește întotdeauna să se abțină. Ce vă pot spune este că această persoană, dacă s-ar implica, de exemplu, într-o afacere în care este nevoie de fonduri europene, într-o afacere în care, sub o formă sau alta, trebuie să obțină fonduri de la alte persoane, are foarte mari șanse să câștige simpatia și încrederea oamenilor din jur. Este o persoană care poate să fie în fața publicului, este o persoană care nu caută neapărat să fie în fața publicului, dar iată că îl cucerește cu mare, mare ușurință și atâta doar că această persoană poate să cucerească persoanele din fața ei, dar nu reușește să fie organizată și nu reușește să se descurce singură la capitolul acesta. De asta zic, dacă voi vă știți, pentru că eu aici pe voi v-aș vedea mai ordonați decât această persoană, este nevoie ca voi și această persoană să lucrați în echipă dacă vreți să aveți rezultate suficient de mari. Dar ca minciuni din partea acestei persoane, îmi pare rău, nu pot să vă zic că sunt foarte multe, pentru că aici mi se pare că sunt mai degrabă greșeli de interpretare de partea voastră sau e insuficiente informații și voi ați tras propriile concluzii. Nu mi-apare energia ca și cum această persoană ar fi vrut să vă mintă în mod voit. Că această persoană are într-adevăr tot ceea ce are nevoie. Aici pot să vă spun clar, da, într-adevăr, doar că voi cumva vă așteptați ca această persoană să aibă o rezervă și această persoană nu are o rezervă. Această persoană pur și simplu trăiește totul și se dedică total și efectiv are zile foarte bune și zile foarte proaste, are zile în care are foarte mulți bani, are zile în care nu are nimic. Deci este o persoană care nu poate să fie definită de statutul financiar, oricum ar fi. Să pun și 3 variante. În cât timp veți afla aceste lucruri, varianta 1, varianta 2 și varianta 3, puteți pune pauză și eu voi alege aici. Și avem în cel mult o lună, mai ales dacă ține vorba de, dacă vorbim aici de un berbec, în 10 săptămâni, varianta 2, sau în 11 luni, varianta 3. Deci aici nu văd persoana să vă ascundă anumite lucruri, doar că nu este suficient de deschisă. Asta poate să fie singura problemă și în termenul dat aici vor interveni niște discuții mai serioase între voi și această persoană, indiferent de stadiul în care voi vă aflați cu această persoană. Pentru majoritatea dintre voi, sincer, aș zice că este o conexiune deja destul de stabilă în care voi să aveți planuri de viitor. Uneori vi se pare că această persoană este un pic desprinsă, detașată și rece și nu înțelegeți de ce. Ei bine, această persoană trebuie să-și focalizeze atenția pentru a câștiga bani. Da? Mai ales în acele zile în care se vede efectiv pe zero sau chiar cu minus. Dar, da, cam asta este energia voastră și a persoanei voastre. Aici chiar nu pot zice de o minciună. Aici ce pot să fie și această persoană este posibil să nu vă fi spus că există niște responsabilități mari financiare pe care le are. Dar altceva nu văd semnificativ. Bun. Și pentru varianta numărul 3, hai să vedem ce avem pentru voi. Cum vedeți voi această persoană?
Ce minciuni vor ieși la iveală cu această persoană? Voi aici considerați că această persoană este singură și că este o persoană care se axează foarte mult pe trecut. Poate să fie o situație în care voi și această persoană să fie avut strict o chestiune de tipul aventură, prietenie cu beneficii, sau efectiv să nu se fi întâmplat nimic pentru unii dintre voi, pentru că mai este și acest caz. Dar ceva similar cu varianta numărul 2, mi se pare foarte interesant că avem niște energii similare de la o variantă la alta, este că această persoană nu spune foarte multe despre sine și atunci voi aveți tendința să credeți că această persoană efectiv minte cu ceva, da? Iarăși, nu minte, pur și simplu omite, pur și simplu nu spune, dar nu e minciună. Deci atenție foarte mare la ce concluzii trageți voi, pentru că vă simțiți mințiți și trădați, deși nu sunteți mințiți. Da? Nu este persoana 100% sinceră și deschisă, asta e altă problemă. Așa. Și am să vă rog să alegeți o variantă în cât timp se vor afla aceste lucruri despre persoana voastră, varianta 1, varianta 2 și varianta 3. Pentru varianta 1, 11 săptămâni. Pentru varianta 2, 9 săptămâni. Și pentru varianta 3, o lună. Aici se întâmplă lucrurile mai repede decât la restul, pot să zic. Bun. Voi cunoașteți această persoană ca fiind singură, ca fiind o persoană completă, ca fiind tot pachetul. Voi considerați această persoană că este foarte bună și gata de măritiș, gata de însurătoare în funcție de persoană, dar nu o vedeți să aibă efectiv un partener și o vedeți ca și cum ar fi în suferință după un trecut. Este posibil ca această persoană să fi fost căsătorită anterior și voi să vedeți această persoană ca fiind rănită, traumatizată de relațiile, căsătoriile sau ce a avut această persoană în trecut. Dar, sincer, nu aș vedea atât de mare concentrare din partea persoanei voastre de interes către acele suferințe. Este o persoană căreia, da, într-adevăr, îi place să trăiască liberă, dar îi place mai mult să fie independentă și când este apreciată și cunoscută, să fie cunoscută pentru ceea ce este această persoană de fapt, nu pentru persoanele cu care se asociază. Poate să fie o persoană destul de discretă în legătură cu prietenii pe care îi are, cunoștințele pe care le are și să nu se laude cu acestea. Poate să fie o persoană care arată destul de bine la nivel fizic și care poate să aibă părul pentru unii dintre voi deschis la culoare sau chiar grizonat. Este o persoană care arată destul de atractiv, dar nu consider că își expune atât de mult corpul prin haine. Și nici nu cred că se chinuie să se îmbrace cumva sofisticat. Această persoană poate părea un pic mai plinuță. Și dacă e bărbat, e și mai înalt. Dar e, nu știu, este o diferență de înălțime destul de semnificativă între voi, la cum aș vedea. Bun. Ce minciuni vor ieși la suprafață? Iar nu aș putea să le zic minciuni. E mai degrabă cum se spulberă niște speranțe. De ce? Pentru că relația acestei persoane va deveni oficială. Se va publica pe internet. Și de asemenea, această persoană poate să publice faptul că se știe cu persoana de mai mult timp. Sau voi pur și simplu să găsiți dovezi cum că această persoană este cu acea persoană de mai mult timp decât preconizați voi. Aici este ca și cum toate speranțele voastre referitoare la această persoană sunt spulberate. Nu cred că voi aici sunteți într-o relație cum se cuvine cu această persoană. De asta zic, nu cred că este vorba de implicare atât de mare emoțională, cel puțin de partea acestei persoane. Nu cred că ați petrecut atât de mult timp împreună. Este posibil să vă fi văzut și să fi avut interacțiuni diverse cu această persoană, dar asta nu înseamnă că a fost o conexiune foarte concretă, foarte stabilă, foarte serioasă. Dar aceste lucruri vor ieși la iveală, indiferent că vă plac sau nu.
Cu 10 de cupe și judecata, ei bine, se ajunge aici la o situație din care nu vă mai puteți întoarce, dar atenție foarte mare, pentru că aici poate să se inițieze un contact cu această persoană și să vi se propună să continuați și să vi se propună să țineți de lucruri și să mergeți în continuare cumva în paralel. Persoana aceasta ar motiva acum că are sentimente față de voi, că există un atașament și că i-ați lăsat un loc specific în inimă și ar vrea să vă demonstreze acest lucru. Problema este că eu nu aș vedea această persoană să vă ofere exclusivitate. Dacă voi vreți o conexiune de trio, pe termen lung puteți să o aveți, dar ca și relație stabilă și care să aibă un viitor, îmi pare rău, asta nu văd. Pentru că este ca și cum în momentul în care este vorba de o relație stabilă și de a petrece timpul împreună ca partener exclusiv, această persoană pur și simplu dispare și își caută în altă parte pe altcineva. De asta zic, această persoană este destul de independentă, această persoană se simte destul de bine pe cont propriu și da, chiar dacă cu o altă persoană poate avea o relație, e bine, nu-și dorește acest lucru cu voi. Pe voi vă dorește ca și prezență, ca și persoană care să apară din când în când în viața sa și poate să evolueze această relație spre întâlniri mai dese și mai consecvente, dar asta nu înseamnă că nivelul relației în sine va crește. De asta vreau să vă atrag atenția, pentru că dacă voi aveți speranța că aici, într-adevăr, veți ajunge cu această persoană la o căsnicie, îmi pare rău, dar nu pot. Nu pot să vă zic asta, nu pot să vă dau speranțe acolo unde nu văd că e cazul. Deci, atenție foarte mare, pentru că această persoană este destul de egoistă, vrea lucrurile să fie așa cum își dorește, se simte atrasă de voi, există pasiune, există admirație pentru voi, dar, dintr-un motiv sau altul, această persoană nu dorește să vă ofere stabilitate. Deci, atenție foarte mare în legătură cu asta. Și de aceea, cu această persoană puteți avea un conflict dacă voi, într-adevăr, vă doriți atât de mult o relație stabilă cu această persoană, pentru că este ca și cum voi fix asta vreți și exact asta nu vă dă persoana. Și atunci, asta poate duce la un conflict destul de mare între voi și această persoană, care mai mult înrăutățește lucrurile decât le îmbunătățește. Dar aici este decizia voastră ce faceți, cu cine vă vedeți și până unde mergeți într-o conexiune. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și să ne revedem cât mai curând. La revedere!